Tot vorbeam eu de BPM. BPM-ul este bătăile inimii pe minut. Deci, dacă scade pentru o vârstă normală, între 20 și 40, BPM-ul nu are voie să scadă mai mult de 60 sau 70, ceva de genul. În momentul în care scade, nu este bine. Deloc. În momentul în care urcă prea mult, nici atunci nu este bine. Deci, maximum este de 220, da? Ca să afle care este BPM-ul bun pentru tine, maxim, nu bun, foarte atenție, foarte mare atenție, BPM-ul maxim, bătăile inimii pe minut, maxim. Faci așa, 220 minus vârsta pe care o ai. Și atunci afli BPM-ul la care poți să-l atingi la maxim. În care dacă treci de el și nu te oprești, va fi grav. Pentru că BPM-ul ăsta are un rol foarte important. BPM-ul înseamnă bătăile inimii pe minut. Are un număr de bătăi. În momentul când faci exerciții, normal să crească BPM-ul. Da? Pentru că în momentul în care crește BPM-ul, asta înseamnă că trage oxigen. Trage foarte mult oxigen, în care este foarte bine pentru corp. Corpul trebuie oxigenat. Deci eu când am ieșit din casă, aveam 90. Pentru că m-am mișcat, îmbrăcat. Da, un alt. Am la 90 de bătăi pe minut. Acum, în momentul de când am ieșit din bloc și am mers 2-3 minute, am ajuns la un BPM de 130. Doar mergând. Dar mergând la o intensitate mai mare. Mai repede. Dacă m-aș plimba, BPM-ul meu ar fi același. Și așa că aveți mare grijă. Când alergați pe bandă, în special pe bandă, BPM-ul crește foarte mult. Nu degeaba are chestiile alea, mânerele alea unde pui mâna pe ele să-ți vezi BPM-ul. Ești făcute cu cap. Așa că v-am pupat. Aveți grijă de BPM-urile voastre. Ciao.